mami? Ce faci cu lingurița, mami? Ce faci, mami, cu lingurița? Hai, du-o la guriță. Așa, mami. Hai. Bag în guriță, mami. Hai. Oh, oh, oh. Așa, bravo. O să înveți să mănânci singurel. O să înveți să mănânci singurel, mătăluță. Bag în guriță. Hai. Hai, bag în guriță. Bag în guriță. Bag în guriță, mami. Mami, bag în guriță. Ce ai, mami, în mână? Ce ai în mână? Ai lingurița în mână? Aoleu, și nebuna aia de linguriță nu vrea să intre deloc în guriță. Ai prins-o. Ai prins-o. Nu. Lasă televizorul. Tudor. Îl stinge, mami. Bagă, hai așa, bagă în guriță. Bagă-o, e gustoasă? Papă lingurița. Papă lingurița, mami. Bagă-o în guriță, nu pe ochi. Nu pe obraj, du-o la guriță. Du lingurița la guriță. Unde-i gurița? Unde-i gurița? Bravo, mami, bravo. Bravo, mami. Hai, dai lingurița lui mami? Îi dai lingurița lui mami? Hai, dai lingurița lui mami. Dă lingurița lui mami. Dă-o lui mami. Hai, dă-o. Așa, papă mânuțele.